Deși în ștrandul municipal din Piatra Neamț încă se lucrează la pavelarea trotuarelor, dar se fac și reparații în spațiile de joacă și sunt înlocuite unele echipamente care au devenit periculoase pentru copii, în acest weekend peste 100 de nemțeni și-au petrecut timpul liber în acest loc. Conform comenzii făcute de primărie către PubliServe, urmează reparații la cele trei bungalouri Ibița, care au fost inundate în vara anului 2019, ce au o mare parte din pereți și podele putrede și urmează să fie reabilitate abia acum. Mâine, 12 mai, are loc licitația pentru închirierea spațiilor destinate firmelor care doresc să-și desfășoare activitatea în ștrand, iar între timp, angajații CMI Urban curăță spațiile verzi și pregătesc partea de peisagistică. Sperăm noi la 1 iunie, acum da, nu depinde în totalitate de noi. Și așteptăm un număr cât mai mare. De altfel, în ultimele 2 săptămâni, oamenii deja ne-au trecut pragul, s-au bucurat de cele oferite de noi. Avem zona de campare pentru cei care au rulote, corturi, neapărat doar rulote. Sunt și din țară, chiar și străini am avut. Anul trecut, de exemplu, am avut foarte mulți străini la zona de campare. Avem căsuțele cu o capacitate mai mare, de 4 persoane, de o familie, care avem parcare gratuită, este inclusă în preț. Avem televizor, frigider include, baia, evident, cu duș, apă caldă. Avem spațiile de joacă pentru cei cu copii, care momentan sunt supuse unor modificări pentru pregătirea noului sezon. La fel și bazinele. Vom începe curând și lucrările la bazine, pregătirea șezlongurilor, modernizări, vom avea mici surprize, plăcute, evident. Cele mai solicitate sunt cele de la terenul de tenis. În acest moment pot fi închiriate cele 10 bungalouri mari Malibu pentru familie de 4 persoane cu 150 de lei pe zi. Din cele 40 de bungalouri mici, pentru una sau două persoane, 29 sunt gata să-și primească oaspeții pentru 75 de lei pe zi. 11 dintre aceste căsuțe mici, aflate în zona din spatele recepției, nu pot fi utilizate, acestea nefiind de altfel închiriate până acum. Cazarea se poate face și în zona de camping cu 50 de lei pe zi fiecare loc, unde, pe lângă corturi, pot fi parcate și rulote. Weekendul trecut, 70% dintre locurile de cazare disponibile au fost ocupate, mare parte dintre acestea de către nemțeni. Deși în anii trecuți sezonul estival din Strand începea la 1 mai, anul acesta, din cauza pandemiei, deschiderea oficială va fi amânată cu o lună.